Mergeam pe străzile Bucureștiului, luând la pas pe pavajul din centrul istoric, acolo unde totul părea fi început cândva, micul Paris, cu scopul unic de a documenta Bucureștiul așa cum este acum și aducându-mă aminte de cum a fost. Ce vremuri, ce lume, ce prestigiu avea urbea Baciului Bucur în acele timpuri. Acum oamenii umblă pe aici-colo, cu treburile lor, mergând la distracție în centru, neavând habar că pe acolo au trecut odinioară și alți oameni, precum Manuc, mă știți? Cel cu hanul de lângă Biserica Sfântului Anton. Sau Zavaidoc, cel care cântă la bulivar, ori Brâncoveanu, cu ala el pe podul Mogoșoai, ori Vlad Țepeș, cu ale lui curs domnești, care se pare că nu se mai restaurează odată. Tot așteptăm. Între timp, pisicile se joacă pe pavaj, distrase de ceva inexistent fizic, doar o lumință dintr-un pointer. Harta centrul istoric nu se schimbă, doar centrul istoric s-a schimbat și e în continuă mișcare, în continuă schimbare. Merg mai departe la pas prin mulțime, români și străini deopotrivă. Observ că grafitiul de pe pereții și gardul curții domnești striga eliberare. Hai odată, dezvăluiește-te, oraș curat murdar, cum spunea Neaiancu. Dacă nu, ne vom dezvălui noi, căci noi suntem viitorul. Au apărut multe restaurante noi, care le-au înlocuit pe cele vechi, sau poate pe anticariatele de demult, cu ale lor patefoane, îngânând în surdină muzica de odinioară. Foarte multă curățenie, dar multă vânzoleală. O atracție către ceva nou și colorat, sau poate ceva vintage, ca firmamentul de pe o clădire ce recent a fost restaurată. Și bravo lor, atât au putut. Continu să explorez, culorile parcă mi-au ochi. Un roșu puternic, o flăcurie și ajung pe la Dracula. Una dintre tavernele care ar trebui să-l sugereze pe Vlad Țepeș, însă despre o poveste fantasy scrisă de Bram Stoker bazată pe o legendă neînțeleasă din estul Europei. Nici o legătură cu dinastia lui Dracula, cu nume având altă semnificație decât una horror. Și Vlad Voivod, cel în timpul căruia s-a întemeiat documentar Târgul Bucureștilor. Mai departe, vechile pasaje. Continui pe Lipscani. În stânga sus, un noise club ce te atrage luminos și colorat să intri în el. Poate te distrezi un pic, îți pierzi timpul. Iar în dreapta jos un suvenir din România. Cosmeticele Gerovital, cele care împiedică îmbătrânirea. Vedeți? Noi avem grijă de toți, căci toți îmbătrânim și ne vine vremea. Ei nu au grijă de noi. Ne vor zgomotoși și distrași cu mintea la distracții. Și mi-aduc aminte când eram copil, era o încântare să mergi prin centrul vechi. Chiar descopeream lucruri noi. Acum, marile și multele restaurante care își desfășoară business-ul acolo, parcă lasă îndepărtate clădirile istorice semețe de altădată. Acele monumente care la bază stau în paragină. Pe aici colo dezvăluim slăbiciunile noastre, distragerile noastre. Luna a răsărit. Pe la capătul căii negustorilor din Leibniz, adică lipscanilor, văd un cântărez la saxofon, niște oameni ce se simt bine plimbându-se pe acolo, gata ieșiți din restaurant, iar luminile asupra BNR se aprind exact la momentul apusului soarelui. Ce imagine! Apoi monumentul lui Eugeniu Carada îmi aduce aminte de fapt de cine a fondat Banca Națională a României. Iată, îi se aprind și luminile de la bază. Căci, nu-i așa, el a fost baza finanțelor noastre. Luminile orașului au fost aprinse. Soarele coboară la apus. O încântare. În peisaj, interbelicul cu postbelicul. Ambele monumente istorice. Pentru cei care își aduc aminte. Maca Villa Cross, pasajul care făcea legătura dintre strada Lipscani și Calea Victoriei, proiectat de către arhitectul Fenix Xenopol, ale cărui două ramuri, în amintirea lui Mihalache Maca și Xavier Villa Cross, avea menirea de a lega Banca Națională de cea mai intens circulată arteră comercială din acea vreme. Restaurări și promisiuni de restaurări, numai că nu sunt bani, de aceea se întârzi. De parcă orașul nostru nu e și a lor. Apoi am ieșit pe Calea Victoriei, care are și pistă de bicicletă, iar în weekend este doar pietonală. Însă când îmi întorc capul pe aleile și străzile lăturanice, dau de aceleași promisiuni de restaurare de acum mai bine de 10 ani, cu toate că oamenilor nu pare să le pese, făcând parte din peisaj. Se lasă seara. Din ce în ce mai multă lume furfutește prin centrul istoric în plimbare sau în căutarea de mese la terase, restaurante, în socializare. Nobis îmi aduce aminte de Dona Nobis Pacem, din vestita misă Agnus Dei, cu atâta forfătă și lumini și culori, unde e pacea, unde e liniștea. Bucureștiul și aglomerația sa, Bucureștiul și mesele sale pline. Dar primăria are grijă de clădirile și monumentele noastre istorice. Să nu avem grijă că sunt pe mâini bune, însă realitatea stă în strigătul scris și pictat al străzii. Mă uit înapoi și părăsesc cuibul de frumusețe și de bucurie, de mândria Bucureștilor, centrul istoric, pentru a explora mai departe pe bulevardul central al Unirii. Ce schimbări, cu tradiții românești sau fără, e un melanj. Iată că noaptea s-a lăsat și totodată viu este orașul, urbea în care m-am născut. Piața Unirii găzduiește un altfel de spectacol de culori vii și lumini în centru. Ceva ce noi nu am putut face, ci francezii de la Aponava într-un proiect cu românii. Însă show-ul atrage multe priviri, un dans al apei pe muzică, o încântare a oamenilor. Ce tristă realitate pentru adevăr. Un oraș atât de viu colorat, dar plin de ruine la care nimeni nu se uită. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, iar dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să-i dați like și de asemenea să dați subscribe la canalul nostru.
Până data viitoare, numai bine!